Bună, sunt Ioana Madi Dumitrescu și o să-ți vorbesc astăzi despre curățarea energetică prin metode șamanice și despre protecție, la fel, prin tehnici șamanice. Sunt practicant șamanic de 20 de ani, formator, consilier de dezvoltare personală, facilitator în constelații familiale și, cum îmi place mie să spun, căutător, adică mereu am căutat răspunsuri, mai ales în zona asta spirituală, psihologică, sufletească. Șamanismul nu este o religie, nu este o sectă, cum crede multă lume. Șaman înseamnă, de fapt, în regiunea Tuva din Siberia, vraci vindecător. Și, așa cum deja ne putem imagina, vracii sunt cei care vindecă, dar ei vindecă sufletul, vindecă ceea ce numim noi astăzi energia, în sensul în care știu să lucreze cu plante, cu descântece, cu ceea ce știm că făceau și bătrânele noastre, nu pe vremuri. Și dacii noștri erau specialiști în plante de leac, deci este ceva ce avem și în poporul nostru, dar doar că am uitat, nu mai suntem conectați la această cunoaștere foarte veche. Ea se păstrează nativ, mai ales în America de Nord, în America de Sud. Toată lumea știe acum despre Peru, dar Peru este doar un singur punct în care se practică această vindecare tradițională. Sunt șamani în Siberia care au păstrat cu greu și acolo, pentru că au fost interzise aceste practici de vindecare. Iar la noi se numeau solomonari, zgârnițași, vraci, berevoi, da, cum apare la Vasile Voiculescu, acești oameni care știau să facă ritualuri și ceremonii și să vindece comunitatea, oamenii, vitele, sau chemau ploaia, de ce nu, sau și așa mai departe. Nu o să vorbesc mult azi despre șamanism, puteți să intrați pe site-ul meu, ioanamadidumtrescu.ro, și mai găsiți acolo informații, sau să accesați cartea mea, o viziune șamanică asupra vieții, astfel încât să aveți mai multe informații. Să intrăm un pic în subiect, în curățarea energetică și în protecție energetică cu ajutorul acestor tehnici străvechi. Șamanii și oamenii din vechime spuneau că un copil se naște perfect din punct de vedere energetic, dar pe parcursul vieții el trece prin diferite traume, ori accidentări, ori boli, ori probleme fizice, să spunem așa, sau prin diferite traume de ordin psihologic, nu? Cum le numim acum, prin interacțiunea cu familia, cu ceilalți copii, acum mai nou cu școala, cu societatea, cu serviciul. Oamenii până la o anumită vârstă trec prin tot felul de experiențe și în acest fel fac schimburi de energie cu cei din jur. Adică, în diferite momente traumatizante, noi pierdem ceva din energia noastră. Îi spunem pierdere de suflet, da? Adică acea bucățică de suflet rămâne în situația aceea traumatizantă. Ori că ne-a certat un părinte, ori că tot așa ne-a certat un profesor, ori acum cu bullying-ul, nu? Că e la modă, iarăși acolo este o pierdere de suflet și părticica aceea de energie rămâne ancorată acolo în experiența pe care am trăit-o și ea funcționează de sine stătătoare, astfel încât de asta oamenii spun mai târziu: nu mai mi-aduc aminte nimic din acea experiență, sau uite, de atunci n-am mai putut să vorbesc niciodată în public, sau n-am mai suportat să cad în ridicol, sau mai știu eu câte alte frici dezvoltăm pe parcurs. Iar de acolo de unde a plecat această parte de energie se atașează o energie care nu este favorabilă sistemului nostru. Nu neapărat ne gândim la blesteme și la vrăji și la toate lucrurile astea un pic cam prea vechi pentru timpurile noastre, dar sunt tot felul de energii care se atașează și cumva nu ne lasă să funcționăm plenar. Și ele sunt simțite. În ziua de astăzi multă lume spune că simte: am un blocaj, de asta nu pot eu să fac, nu știu, ceea ce mi-am propus. Ăla este blocajul pe care îl simțim, de obicei o energie care nu este potrivită cu sistemul nostru. Sunt multe tehnici, inclusiv tehnici avansate, de a extrage această energie nepotrivită. Eu astăzi o să-ți spun ce poți să faci așa în casă, mai simplu, ca să mai eliberezi din aceste blocaje și ca să știi să te ferești să mai primești alte energii nepotrivite în corpul tău. Cea mai simplă și cea mai frumoasă și utilă metodă este fumigația. Așa cum am eu aici, de exemplu, eu fac fumigație cu salvie albă.
dar la fel de bine se poate face cu tămâie sau cu copal sau cu palo santo, mai puțin cu bețișoare parfumate, cu singura excepție că dacă e vorba de bețișoare naturale, pentru că multe dintre ele au substanțe chimice. Eu iubesc foarte mult această salvie albă și o să cânt și un cântec mai târziu un pic despre ea, astfel încât această energie, chiar dacă nu pare sau este mai greu de crezut, va ajunge până la tine și în forma aceasta înregistrată. Salvia albă este originară din America de Nord, este o plantă care acolo crește pe câmpuri, da? Și la noi este înrudită cu pelinul. Salvia noastră este bună pentru mâncare și pentru ceai, dar nu pentru fumigație. Și este considerată o plantă purificatoare, o plantă sacră la ei, în care, pe de o parte, putem să lăsăm să plece lucruri care ne blochează. Este suficient să respirăm foarte adânc și să lăsăm greutatea aia să plece în salvie. Și la fel de bine putem să aducem spre noi fumul ei, astfel încât să ne umplem de energia ei benefică și la fel putem să curățăm și spațiul. Eu folosesc acest evantai într-adevăr, dar nu neapărat trebuie să aveți evantai pentru asta, putem să curățăm spațiul exact cum am măturat pe jos, la fel măturăm energiile cu evantaiul sau cu o pană sau chiar cu mâna dacă nu avem altă unealtă. Și pentru că am zis mai înainte și suntem la acest capitol cu salvia, te invit să te relaxezi, să respiri adânc ca și cum ai sufla direct în salvia mea și să închizi ochii și să te relaxezi puțin ca să cânt două cântece foarte bune pentru relaxare. Salvie bună, salvie dragă, salvie bună, salvie dragă, vino și curăță pe cei care se roagă, vino și vindecă pe cei care au nevoie. Heia, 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 heia. Salvie bună, salvie dragă, salvie bună, salvie dragă,
dintre cele mai profunde și mai dragi ceremonii ale tuturor șamanilor din toată lumea și ale tuturor triburilor, pentru că aici vorbim de o cultură foarte veche în care șamanul nu era rupt de comunitate, nu era buhuhul al lunașului, era parte dintre ceilalți din trib. Deci una dintre cele mai dragi ceremonii este cea a focului. Sigur că ea se face undeva afară, da, la un foc mare, cum îi spunem noi, foc de tabără, și în acest foc putem să lăsăm să plece diferite lucruri care ne blochează. Asta înseamnă curățare energetică, să lăsăm să plece tocmai dintre lucrurile acelea care ne blochează. Și pentru că mintea noastră poate să ne joace feste și pentru că probabil unii dintre voi ați mai auzit despre acest ritual cu focul sau ați mai pus bilețele în foc, dar eu astăzi spun despre cum să găsim acele lucruri care ne blochează și exact pe ele să le ardem. O să facem o călătorie, cum spunem noi, pe sunetul tobei, o călătorie ghidată de data aceasta, astfel încât să găsiți intuitiv lucrurile care vă blochează și pe care să le ardeți, deci nu pe cele pe care le știți cu mintea. Așa încât ce îți propun este să stai comod, să te relaxezi, să închizi ochii și urmărește vocea și toba și mergi un pic în călătorie alături de mine, astfel încât să găsești lucrurile acelea care te blochează. Mai întâi, imaginează-te într-un peisaj care îți place, undeva unde te simți bine, la mare, la munte, în curtea bunicilor, nu contează, important este să fie natură, să nu fie clădiri prea multe și oameni. Și stai acolo un pic și miroase, simte pământul, poți să te întinzi, poți să faci o baie, poți să nu știu, să admiri florile, orice, prin simțuri. Conectează-te la simțuri și stai acolo un timp în peisajul acela care îți place. Acum plimbă-te în continuare și adună-te puțin, lasă să treacă gândurile care îți trec prin cap, urmărește-le, spune-le da, ok, e bine să fiți aici, dar acum, uite, vreau să găsesc aceste lucruri care mă blochează. Și te uiți la gânduri și le lași să treacă, te mai plimbi sau mai înnoți în mare sau unde ar fi peisajul acela în care ești și te relaxezi. Respiri adânc și te relaxezi. Și acum te gândești la o intenție a ta pentru această perioadă, ceva ce îți dorești să realizezi și îți pui întrebarea: ce mă oprește să merg înainte cu această intenție? Ce îndoiele am? Ce convingeri limitative? Ce tipare? Ce îmi vine mie în minte prima dată când mă gândesc la această intenție? Că n-am să am timp, că n-am să am bani, că n-am să am putere, că sunt obosit, că orice. Deci pur și simplu lasă fluxul de gânduri să vină dinăuntru tău și doar urmărește-le și găsește lucrurile acelea care sunt cele mai semnificative, care te-ar putea opri. Pe sunetul tobei mergi înăuntru tău și vezi care sunt 3 lucruri care te-ar putea opri.
ritual înseamnă că lucrul acela pe care îl facem nu este doar un gest, nu este doar acțiunea fizică pe care o facem, ci înseamnă sacralitatea acelui moment. Și triburile și comunitățile vechi, tocmai prin asta stăteau unite, prin aceste ceremonii care îi aduceau împreună. Și uite, astăzi când filmez, este zi de Dragobete și chiar citeam dimineață cât de multe ritualuri aveau străbunii noștri pentru această zi și cât de mult unea comunitatea faptul că se întâlneau, faptul că băieții și fetele făceau ca un fel de logodnă astăzi, nu? Și așa, legat și de foc și legat de orice alt aspect din viața noastră, este foarte, foarte important și foarte frumos dacă aducem această sacralitate, nu? Poate chiar despre care vorbea Eliade, nu? Cu sacru în profan, să aducem în viața de zi cu zi câte ceva sacru, poate chiar în fiecare zi. Și de asta, inclusiv faptul ăsta că ai scris aceste lucruri la care poți să renunți acum sau care ești pregătit să le lași să plece în foc, și faptul că le vei pune în foc nu este doar un gest, este toată energia acelor lucruri care va pleca să se transforme în bunicul foc, care este unul dintre cele mai bătrâne elemente din jurul nostru și care ne ajută atât de mult, pentru că bătrâne sunt și aerul, și pământul, și apa, și chiar plantele și animalele. Poate că noi oamenii suntem mai tinerei așa pe planeta asta. Oricum, ideea este că vom ruga pe bunicul foc să transforme acele aspecte la care renunțăm acum, așa cum știe el mai bine. Asta este și o chestie de smerenie, da? Adică nu spun eu, uite, transformă-le în lumină sau transformă-le în nu știu ce, pentru că asta înseamnă să am încredere în elementul cu care lucrez, că el va ști cum să mă ajute și să mă susțină, și exact asta înseamnă șamanism, care pare atât de exotic ca termen, ca cuvânt. Înseamnă să am încredere că sunt mereu în comuniune, în comunicare cu elementele, cu plantele, cu direcțiile și așa mai departe. Și da, să am încredere că în acest bilet pe care l-am scris, da, pun toată această energie și chiar vă recomand acum, cât mai vorbesc sau înainte să încep să cânt Cântecul Focului, să țineți biletul în mână și să lăsați să meargă acolo toată energia acelor lucruri pe care le-ați scris acolo și acea energie să fie transformată de foc. Da? Deci aveți biletul, bănuiesc că aveți, cum am și eu aici, o lumânare, sau dacă nu aveți, o să mergeți să vă puneți o lumânare acolo pe o masă și un loc în care să ardă hârtiuța. Și imediat voi începe să cânt Cântecul Focului, astfel încât să puteți face ritualul. Țineți-vă după sunet, după cuvinte chiar, și respirați adânc în foc, lăsați cu hârtia să plece lucrurile acelea care vă blochează. Light streaming, making my fire jar grow. Light streaming, making my fire jar grow. Fire jar dance, fire jar sing, fire jar will be mine. Fire jar dance, fire jar sing, fire jar will be mine. Light streaming,
Și acum, pentru că am experimentat așa ce înseamnă curățarea energetică, sigur că există și tehnici mult mai avansate de extracție a energiilor intruzive care se pot aplica pentru noi sau pentru alte persoane pentru care vrem să lucrăm, și pentru asta vă recomand să veniți în programul pentru practicanți șamanici pe care îl organizez fizic și găsiți informații pe site-ul meu. Dar pentru viața de zi cu zi și pentru cât avem nevoie este foarte bun și ceea ce ați lucrat acum și chiar vă sfătuiesc să reluați. Și acum, sigur că dacă am scos ceva energie care nu ne mai folosește, este foarte bine să ne aducem o energie care să umple golul pe care l-am creat, tocmai ca să nu vină alte energii intruzive să se atașeze de noi. Și cea mai bună formă de protecție și de susținere energetică pe care o putem găsi este cea a unui animal de putere. Este primul pas atunci când pornești pe calea șamanică, să-ți cunoști animalul de putere. Și pentru asta o să vă ajut și acum să vi-l găsiți. Și animalul de putere poate fi privit din mai multe unghiuri, poate avea mai multe explicații. De exemplu, explicația cea mai rațională, pentru că știu că aici este de fapt dilema, că multă lume se întreabă dacă nu cumva își imaginează sau îi se pare. Cea mai rațională explicație, repet, o oferă Kenneth Meadows, care este un psiholog, un psihoterapeut care s-a inițiat apoi în șamanism și a scris o carte în care tocmai a încercat să compare, să găsească explicațiile psihologice pentru ceea ce se întâmplă pe sunetul tobei șamanice. Și a spus că animalul de putere este o reprezentare oarecum vizuală pe care o primește o forță din subconștientul nostru, ca noi să o putem percepe și să ne folosim de ajutorul ei. În schimb, șamanii și chiar cei care nu erau șamani, dar care locuiau în vechime, în triburi, în comunități, nu aveau această dilemă de unde apare animalul de putere, pentru că ei erau foarte conectați la dublura asta energetică care înseamnă câmpul ăsta în care trăim, pentru că orice obiect, mai ales ființele, nu, și lucrurile care au viață, lucrurile vii, plantele, știu eu, au această dublură energetică și lor nu li se părea nimic extraordinar, nimic ieșit din comun dacă au nevoie de mai multă claritate, de exemplu, de mai multă obiectivare, să se raporteze la vultur. Pentru că știau că odată ce îl cheamă în ajutor, el le aduce această viziune de deasupra și au mai multă obiectivitate. Pentru noi astăzi pare așa un pic mai greu, să spunem, sau mai ciudat să ne raportăm la aceste animale de putere, dar avem și un avantaj totuși, faptul că suntem în această epocă în care cunoaștem tot ce este pe pământ în toate zonele și regiunile lumii. Putem să aflăm că animalul nostru de putere este unul din zona noastră în care trăim sau unul din de pe cu totul alt continent, de exemplu, pentru că acel animal de putere este cel care ne ajută pe noi cel mai mult. Și în șamanism, în cursurile de șamanism, primul pas, cum am spus, este acesta, să ne cunoaștem animalul de putere, așa încât o să facem lucrul ăsta chiar acum, ca să aveți acest ajutor și să vă aduceți această energie mai aproape de voi. Și cum facem? O să bat toba. Vă recomand din nou să stați într-un loc undeva unde să nu vă deranjeze nimeni, să vă puteți relaxa, nu știu, ori chiar să vă întindeți, ori să stați într-o poziție cât mai comodă, da? Și să vă imaginați din nou în acel peisaj în care ați fost și în călătoria anterioară, să explorați din nou peisajul acolo, să vă plimbați, să faceți baie, să mirosiți pământul sau orice vă place vouă acolo. Și când sunteți acolo, să puneți această întrebare: vreau să-mi cunosc animalul de putere, îmi doresc să-mi aflu animalul de putere, și să vedeți ce animal apare. Dacă apar mai multe, o să întrebați care este cel mai potrivit pentru voi sau o să urmăriți cu care vă simțiți cel mai confortabil, cel mai apropiat, să zic, sufletește. Și din momentul în care l-ați găsit, l-ați identificat, pur și simplu puteți să vă plimbați cu el sau să notați cu el sau puteți chiar să-i puneți întrebări. Acum nu ne așteptăm de la animalul de putere să vorbească ca la desene animate și să ne răspundă prin nu știu ce cuvinte, dar
Prin conexiunea cu el o să primim un soi de informații intuitive, da? Pentru că el ne ajută să ne accesăm și mai mult această intuiție despre care ne îndoim noi de obicei. Așa încât o să bat toba și voi o să vă relaxați și o să căutați să aflați acest animal de putere personal. Deci mergeți în peisaj, închideți ochii, respirați adânc și ascultați toba. Chiar dacă vă vin alte întrebări în cap, chiar dacă vă vin alte gânduri, chiar dacă vă vine ideea, băi, dar cum adică nu o să-mi iasă sau orice vine, lăsați să treacă și doar ascultați sunetul tobei și lăsați să vedeți ce animal vă caută. Acum puteți să reveniți încet. Dacă totuși simțiți nevoia să mai ascultați încă o dată, mai puneți încă o dată sunetul tobei ca să vă familiarizați mai bine cu animalul de putere. Puteți să desenați animalul de putere, puteți să găsiți o modalitate să nu uitați de el. De exemplu, puteți să vă puneți pe ecranul telefonului sau să căutați chiar, nu știu, mici medalioane sau ceva care să îl țină aproape, pentru că în tumultul ăsta al vieții de zi cu zi mai uităm de ajutoarele noastre și este bine să avem energia lor cu noi. O altă metodă de protecție foarte bună și eu vă recomand, știu că la noi în România tutunul este oarecum blamat, da? Pentru că mai ales biserica a spus destul de des că este o plantă, iarba dracului, nu? Cum se spune. Dar toate culturile șamanice, toate culturile străvechi folosesc planta asta a tutunului ca o plantă sacră. Cumva mă gândesc că și de asta a fost înlăturată, să spunem așa. Și ce vă recomand este să o faceți mici săculeți de tutun. Este o protecție foarte bună. Eu port săculeți cu tutun și în portofel și pun la ușa casei, la fereastră. Pe altarul personal am săculeți cu tutun pentru protecție. Puteți să faceți din mici pătrățele de pânză, puneți acolo tutun și legați cu ață, astfel încât, cred că pot să vă arăt pentru că am aici la tobă, cred că se vede, sunt niște săculeți foarte micuți, da, pe care puteți să-i faceți din pânză cu tutun înăuntru, sau dacă aveți totuși o reținere legat de tutun, am citit de curând că bătrânii noștri foloseau și busuiocul
pentru protecție, da? Deci puteți să vă faceți astfel de săculeți și cu busuioc. Și acum, sigur că aici depinde și cum privim plantele, dacă avem încredere. Eu am foarte mare încredere în ajutorul lor, deci pentru mine funcționează foarte bine această modalitate de protecție. În schimb, vă recomand și să lucrați cu animalul de putere. El sigur vă va ajuta și vă va proteja, vă va aduce energie foarte bună. Sfatul meu este măcar 5 minute în fiecare zi să îl vedeți, să îl vizualizați, să îl simțiți aproape, ca să vă conectați tot mai bine cu energia lui. Eu sper că v-a fost util ce v-am oferit în această înregistrare și dacă vreți să aprofundați și vreți să lucrați mai mult cu animalul de putere și vreți să ne cunoaștem în planul fizic și să simțiți vibrația și rezonanța tobei, eu vă invit cu drag la workshopul introductiv de inițiere în șamanism, pe care îl țin la București pe 13, 14, 15 martie. Și acolo chiar vom lucra mult mai multe tehnici, da, și de extracție și de aducerea energiei bune acasă și de divinație și de citirea câmpurilor energetice, deci chiar lucrăm foarte intens. Sigur că avem timp și să povestim mai mult și să primiți unele învățături, facem ceremonii, ritualuri. Vă aștept cu mare drag, găsiți informații și linkul de înscriere și pe site și o să fie și aici legat de această înregistrare și de asemenea, dacă vreți să lucrați cu mine personal pe o anumită chestiune, pe o anumită temă pe care aveți acum ca intenție sau ca problemă, poate chiar, de ce nu, eu ofer și sesiuni individuale online în care lucrăm unul la unul și vă ofer extracția energiilor intruzive și recuperarea sufletului pe care le fac eu pentru voi și sfaturi și alte lucruri de care mai aveți nevoie. Vă aștept să intrăm în conexiune și să lucrăm împreună.